Wow! Ce surpriză! Deci tind să cred, sper din suflet că e aeroport acolo. Bă, o cafeluță, am prins și un accident. Chestie interesantă. Deci am găsit locul ăsta și am oprit să facem niște poze. Bă, aici mă simt exact ca în Grecia. Acum depășesc doamnele astea și în sfârșit calc și eu pe podul din Mostar. Cer să iau o lingură cu de toate? Bună dimineața, internet, și bine v-am găsit cu bine, Alex, pe motor aici în ziua 3 a aventurii noastre, Road to Dalmatia. Ne-ați prins pe picior de plecare exact din Sarajevo, sau mai bine zis exact pe picior de plecare din Sarajevo. Acum am scos motoarele din curtea pensiunii, trebuie să coborâm delurețele astea, care sunt cum sunt. Foarte abrupt aici, nu știu cât vedeți voi, la ieșire la strada principală, și avem și un semafor. Și coborâm derulețele astea și după aia o luăm după GPS în direcția Mostarului, unde e cazarea noastră din seara asta. Astăzi va fi probabil cea mai scurtă zi, avem doar 125 de kilometri de mers. El zice 2 ore și 10, practic mă aștept să fie cam dublu. Pentru că și el asta nu husky în spate, mor frumosule, bună, bună frumosule, bună frumusețe. Oh, ce frumusețe de cățel! Am voie să fac stânga, am voie. Și am văstare verde. Da, toată lumea e ok. Și mergem liniștiți. Da, ziceam că mă aștept să facem mai mult, poate chiar dublu. Pentru că, cum a fost și ieri, ne-am oprit, am stat la povești, am stat la făcut poze, am stat la mâncat, am stat la, nu știu, să ne odihnim fundurile și spatele și tot felul de activități de genul ăsta de motociclit la drum lung. De-aia zic, probabil o să stăm mai mult, dar nu e nicio problemă. Sper că ați văzut cele 2 clipuri de ieri și acum am ocazia să zic direct și live, îmi cer scuze că trebuie să fac 2 clipuri. Pentru că ieșea pur și simplu, dacă făceam un singur clip pentru toată ziua al 2, făceam un clip de o oră și ar fi și prea lung. Și știu că nu aveți tot timpul să vă uitați la o oră și e problematic și pentru mine chestia asta, pentru că m-am zis în alte clipuri anterioare, pentru Google, pentru YouTube, contează cel mai mult să te uiți până la finalul clipului. Și voi, chiar dacă luați clipul meu, vă uitați jumătate de oră și reveniți după nu știu câte ore sau câte zile să veniți și cealaltă jumătate de oră, chestia asta mie mă va pune ca 2 view-uri de câte jumătate de oră în loc să pună un view complet de o oră. Așa că m-am gândit că cel mai ok e să fac 2 clipuri, partea 1 și partea 2 o să aibă fiecare undeva sub jumătate de oră. Și tocmai le vedeți când vă pică bine, când aveți timp, când vă puneți, mai ales că acum e Sfânta Zi de Paște, vă puneți la masă cu a voștri, mai ales pentru primul clip care acum s-a uploadat și o să fie publicat în seara asta pe canal. Văd că benzină mai avem pentru tura de astăzi, cel puțin eu, nu știu cum stă Costina, am uitat să le întreb. Da, nu contează, cum probabil o să mai oprim, să facem un blin și să mai luăm o cafea, că doar ce am băut o singură cafea dimineața asta, a făcut Costin o tură cu motorul de Sarajevo ca să aducă niște cafele la pachet, pentru că eram undeva cam departe de centru și de zonele populate cu crâșme și a fost nevoie să meargă să ia cu motorul, pentru că și seara am fost la plimbare pe jos 3 km jumate ca să mâncăm. Dacă n-am venit înapoi, trebuie să luăm taxiul. Și eu în dimineața asta nu am putut să ies pentru că am stat de la 6 dimineața până la 9 să editez și de la 9 la 10 a durat să se uploadeze clipul pe YouTube din cauza netului prost ce l-am avut aici la cazare. Că vedem acum
împreună cum arată Mostarul și pe motor. Semnalizez. Vedeam semnalizarea, dacă urma să iasă sau nu. Am zis Mostarul de pe motor, nu Mostarul, să vedem Sarajevo de pe motor. Cel puțin partea asta mai rezidențială, pentru că centrul e exact în partea dreaptă de noi, partea opusă a orașului. Centrul vechi, care, cum ați văzut pe filmarea de seară, seamănă foarte mult cu o țară musulmană, pentru că, n-ai de înțeles, sunt musulmani, au bazare, au obiceiurile lor, mâncărurile lor tradiționale și, da, e de înțeles de ce arată așa, foarte frumos, nu mi-a displăcut, m-am simțit ca în Turcia, mie îmi place foarte tare Turcia, deci m-am simțit foarte bine. Da, trebuia să fac stânga acolo și am dormit în păpuci. Și o să facem stânga aici. Că povesteam cu voi și am crezut că la următoarea la stânga. Dar nu trebuia acolo, dar văd că merge și pe aici, deci suntem în grafic. Trecem printr-o zonă și mai rezidențială a Sarajevului. Sincer, față de Novi Sadul pe care l-am văzut ieri și alaltăieri, Sarajevo ăsta arată mult mai comunist, mult mai blocat în timp. Cum ai zis ieri, pe total, toată Bosnia și Herțegovina mi se pare ca o Românie din anii 90 blocată în timp. Vedeți ce înseamnă? Ei au rămas săraci fără UE, au rămas singuri și noi am avut UE, am avut NATO, am avut sprijin extern și în România, decât în câteva orașe mici, nu prea mai vezi să arate așa. Pe când la ei, săraci, au rămas un pic în tub. Au rămas un pic blocați în timp. Da, asta e. Ce să faci? Cum le-a fost și lor norocul, cum le-a fost și nouă norocul. Da, ne-am redresat. Ce fain steagul Palestinei aici. Glory to the resistance, glory to the resistance, my brothers. Chiar așa. Cred că iar m-am mâncat prea prost. N-am zis să turn right. Da. Chiar mi-a zis Waze în caz că voi nu cred că auziți, dar mi-a zis să turn right și de-aia m-am dus în dreapta. Da, se părea că trebuia următoarea la dreapta. Nu-i nimic. Din nou, repet, mai vedem din Sarajevo rezidențial. Nu știu câți dintre voi ați văzut filmul Eurotrip, momentul când au ajuns. E un film vechi, de prin anii 2000, a fost filmul copilăriei noastre, deși și eu și generația mea, ăla nu ar fi fost un film care ar fi trebuit să avem voie să-l vedem, dar mi-a rămas în suflet pentru că a fost și unul din primele filme pe care le-am văzut pe digital și pe vremea aia nu aveam multe opțiuni de filme pe CD-uri și DVD-uri. Și exact ca în filmul ăla mă simt când au ajuns ei în Bratislava și și-au cumpărat hotelul cu, nu știu cât avea, $1 și ceva. Și cu dolarul ăla și ceva au cumpărat tot hotelul în care stăteau sau ceva de genul ăsta. Da, exact așa mă simt. Ce mood au avut ei când au ajuns și ce feeling au avut când au ajuns. Exact așa mă simt și eu acum în Sarajevo. Te-am dus pe ruta scenică. Ce? Te-am dus pe ruta scenică. Cum? Era ce? Nu. Pur și simplu am luat, știam un alt traseu. Nu o scurtătură, că a fost mai lung, dar un alt traseu mai scenic. Îți trebuie un carpool ride. Poți să ții... Doamne, ferește.
poate să-și ia și el și voi un carburant exact ca a meu, ca să aveți Waze în față și să vă controlați muzica și podcasturile cu 30% reducere folosind codul Alex pe motor și aveți și link direct în descriere pentru modelul pe care l-am eu, special pentru BMW GS. Ce măschie mare acolo? O moschie uriașă în stânga. Nu-i Hagia Sofia sau moschie albastră, dar tot era o moschie frumoasă. Blocul ăla e o pată de culoare. E un Ibis. Ok, Ibis, care nu știți, e un lanț de hoteluri mai low budget, dar e un lanț foarte mare, îl găsește toată lumea. Și asta înseamnă că probabil e o clădire mai nouă. Și de aia e așa colorată față de restul de gri dezolant ce-l avem în jurul nostru. Și să nu uit, Paște fericit și Hristos a înviat celor ce sărbătoriți astăzi Paștele. Noi, după cum vedeți de acum, îl sărbătorim pe drum. N-avem ouă roșii la noi, nu avem miel, din fericire, că tăiatul mielului e o practică barbară, nu mă zic. Dar ne avem motocicletele, ne avem drumul în față, ne apropiem încet de căldura Adriaticii. Viața e bună. Singurul lucru care îmi lipsește e Iulia, dar ea au vrut să rămână acasă cu pisici și să nu mai fie nevoie să ducem pisici la bunici încă o săptămână și ceva. Bineînțeles, și îmi lipsesc foarte tare pisici, că asta e viața de tată de pisici. Ți-e foarte dor de ei când pleci de acasă. Wow! Ce surpriză! Deci știi să crezi, sper din suflet că e aeroport acolo și nu se prăbușește în momentul ăsta. Doamne ferește, poate să prăbușească, da, mai mult ca sigur că e aeroportul. Dar a fost foarte luat prin surprindere că nu mă așteptam. Cam asta a fost, dragilor, și Sarajevo. De acum ne-au crescut limita de viteză la 80 la oră. Cred că avem ceva drum expres. Pacia. Hai, să-i dăm bice spre Mostar, să avem asfalt uscat, o zi cât mai plăcută și vă mulțumesc din nou că sunteți aici cu mine, cu noi, pe motoare, pe șaua mea și pe șaua lui Costin și vă uitați și îmi lăsați atâtea mesaje frumoase și în comentarii și în privat. Am văzut că mi-ați dat și am încercat să vă răspund la toți, sper că v-am răspuns la toți. Mulțumesc foarte frumos, îmi dau foarte multă energie pozitivă. Și așa știu că sunt o persoană prea pozitivă eu. Cu comentariile voastre sunt și mai și. Bine. Ne vedem mai încolo. Drum bun. Mi-a făcut un prieten. Băiețelul ăsta din mașină, ce fericit-i. Când mi-a arătat thumbs up. Și am arătat înapoi și ce s-a bucurat dragul de el. Am oprit să punem o guriță de benzină. Nu, de fapt altceva. Am oprit din două motive și benzina a fost un bonus. Prima dată că aș fi vrut să mai beau o cafea, dar era cam coaptă benzinăria asta și n-am găsit decât aparat de cafea de la automat, de la de 100 de ani. Și al doilea motiv, pentru că mi-a zburat, aveam ochelare de soare la curea aici la rucsac în față și mi-a zburat și trebuie să-mi ia găți de handguard și mă temeam să-mi ia vântul. Stăteau ei acolo, atârnau hanging on for dear life, dar părea că nu sunt foarte stabili și am vrut să iau să pun în altă parte. Nu știu ce mai scump pe ochelari de soare, sau mizerie de aia din Decathlon, tocmai de aia e și port ca să nu-mi pară rău dacă îi pierd, dar totuși nici nu aș vrea să-i las intenționat să se piardă, că alții nu am la mine și după aia trebuiască să stau să caut ochelari de soare. Salutare, colegii! Bună dimineața! A început să fie destul de plin de motoriști pe aici. Cum ne apropiem de Mostar, uite, mai avem cât 101 km pe ambele sensuri. Și mulți care mers încolo, i-am văzut acum când stăteam noi la benzinărie și cu vreo două mâini de motocicliști care veneau din sensul ăsta la s-ar putea să fie o zonă destul de tranzitată de motocicliști, adică mai mult ca sigur. Am toată Bosnia îi, mai ales ca să-s liberi de Paște. Sigur nu suntem singurii turiști pe două roți care vin în partea asta astăzi.
Și bineînțeles, la fel ca ieri, deja am avut vreo 7-8 radare de când am plecat, de jumătate de oră de când am ieșit din Sarajevo. Nu am văzut încă nicio mașină de poliție, dar radare o grămadă. Și ți apar pe Waze, au indicator, au panouri pe marginea drumului și le și vezi cum stau pe niște stâlpi cu două camere îndreptate înspre tine. Îți pun ochi la drum și unul la Waze, Doamne ferește să nu pierd avertizarea sonoră a Waze-ului că vezi că e zonă cu radar. Și dacă ieri nu am fost în destule zone care să mi se pară că Bosnia are un pic din cei mai frumos din România, astăzi în zona asta, cum am urcat aici printre dealuri după plecarea din Sarajevo, mi se pare că e o mini-Austrie de-a dreptul. Bine, o mini-Austrie cu arhitectură a caselor ultracomuniste. Nu vă imaginați că zic de case, zic așa, de platou, de geografie, de natură, cum se vede și cum arată. Casele nu se compară, nimic în Europa nu se compară cu arhitectura tiroleză, bineînțeles. Dar ca natură, ca geografie, seamănă foarte tare cu... Am așa un feeling foarte puternic de Austria. Austria, Elveția, care ați fost, știți exact la ce mă refer. Nu știu cum s-a întâmplat, cum am nimerit. Suntem undeva la 80 de km de Mostar și am nimerit într-o gașcă de motocicliști. Avem o tură în față, o tură în spate. Mi-a făcut semn să mă duc, dar e tot ok, că doar nu mă grăbesc nicăieri. Stăm cu minți, ne uităm. Suntem și noi turiști. Vizităm. Frumoasă Bosnia, de nu e adevărat. Nu m-am plictisit deloc de ieri, de când am intrat până în Sarajevo, de când am intrat în țară până în Sarajevo și nu mă plictisesc azi deloc de când am plecat din Sarajevo spre Mostar. Uite acolo și ce munți, ce superbitate de fiu avem între... Nu, uitați acolo în față. Și drumurile în partea asta sunt mult mai ok, mult mai noi, mult mai nepedicite decât ce am avut ieri. Foarte de treabă și colegii motocicliști din Bosnia. Ei sunt la plimbare. Bine, că și noi suntem la plimbare, deci vorbesc prostii. Ce mulți faini avem acolo și ce fain e drumul ăsta. Aș vrea să zic că este un M ceva, nu știu exact să vă zic care M, dar sigur dacă ați văzut harta de la începutul clipului, că sigur am pus-o la un moment dat, uitați-vă acolo. Da, practic drumul care leagă Sarajevo de Mostar. Și am luat o pauză de cafeluță, că n-am băut decât una dimineață și simțim nevoia și de o a doua. No. Bău cafeluța, am prins și un accident. Chestie interesantă, am văzut acum pe viu și am citit și pe net înainte să venim. În Bosnia nu poți să faci amiabilă, în caz de absolut orice accident trebuie să chem poliția. Ceea ce e foarte interesant. Da, na, sperăm să nu fie cazul la noi. Hai să dăm bice mai departe spre Mostar și spre ceva. Zice Costin că a văzut ceva lac interesant aici. Am fost într-o localitate care se numește ceva de genul Cojic, dacă mi-aduc bine aminte. Poate zic greșit, dar sigur o vedeți pe... sau ați văzut-o pe harta de la începutul clipului.
foarte mulți motocicliști. Ne-am întâlnit și pe drum și acum cât am stat la cafea, văd că nu suntem singurii care ne-am programat o Bosnie pe weekendul ăsta cu Paștele. Deci am găsit locul ăsta și am oprit să facem niște poze. Nu știu cum să vă povestesc. Ia să vedem unde suntem. Stai să-mi ascult telefonul să nu-mi citiți mesajele. Și acum deschid Maps și suntem tot undeva pe M17 lângă Neretva. Ce Neretva? Mă gândesc că e rău unui lac, da. În drum spre Jablanica. Nu? Nu, în partea asta altă suntem. În drum spre Mostar. Spre Potoci, pe M17. Aici, între munții ăștia. Ce aveți și în stânga și în dreapta, să văd aici pe hartă. Și ce apă. Turcoaz. Și curată. Uai, ce bine măcar că apă e curată. Ce-i drept? Mai sunt ceva gunoi acolo. Ce-i drept, nu prea mai am văzut așa de multe gunoaie pe partea asta astăzi, din fericire. Nu. Ciumurdale Bela. Și la fel și Bela lui Costin. Noroc că Manuel de la Bora Moto ne-a promis că ne așteaptă cu un detailing pro din partea lui. Puteți să vedeți și voi la boramoto.ro ce înseamnă un detailing profesional. Știu că i-am lăudat că pe partea asta nu mai sunt așa multe gunoaie, dar m-am înșelat. Cred că sunt numai mai bine ascunse. Și nu mai trec mult și nici mai avem mult până la destinație. Mai avem 15 minute, 10 km, zice Waze-ul, până în Mostar, până la cazarea noastră de Mostar. Și mi se pare că după ce am trecut de defileul râului ăla, ce tocmai l-ați văzut, superbitatea aia de traseu, mi se pare că am ajuns în Grecia. Deci să mor dacă țara asta n-are câte un pic de fiecare țară europeană. Sincer. Bă, aici mă simt exact ca în Grecia. Munții ăștia nu foarte înalți, acoperiți numai cu arbuști, ventilatoarele alea vârfurile munților, grădini cu copăcei de ăștia mici și măslini, terase, case pricăjite, vai și amar de capul lor, dărăpânate, benzinării noi, exact ca în Grecia. După ce am trecut de defileul ăla, exact ca în Grecia arată. Și la 14 ani de zile de când am aflat de orașul ăsta și de când îmi doresc să-l văd și aștept să-l văd, am ajuns în sfârșit în Mostar. Suntem la 6 minute de cazarea noastră și ăsta nu știu ce face. Ăsta la verde până s-a făcut iar roșu. Și ăsta nu vrea nici cum să ne lase să ne băgăm și noi
Ce țăran! Da, nu nimic, ca bine că am ajuns cu bine. Stai că facem o românească. Aceea. Și gata. Măcar știm o treabă. Așa. Deci planul pentru astăzi în continuare pentru mine e să merg să iau cazarea, să mă cazez, să mă pun să termin de editat videoclipurile cele de ieri din ziua 2, partea a doua, și să încep să le editez pe ăsta la care vă uitați acum. Și pentru noi înseamnă că ne vedem diseară, când o să ieșim la plimbare să vedem Mostarul, sau după masă de fapt, nu diseară, să vedem Mostarul și să vedem ce mâncăm bun aici în Mostar. Hai, o dihnă plăcută nouă, dihnă plăcută în continuare pentru voi, că o să dureze doar câteva secunde. Mă bucur să vă revăd de aici din Mostar la ceas de seară. Trebuie să fiu sincer cu voi, noi am mai ieșit odată, nu am mai ieșit o tură astăzi, am ieșit exact când am ajuns să mâncăm, că eram leșinați de foame. Și am dat o tură și am văzut deja podul de Mostar, dar mai facem o tură de centru istoric, de Starigrad, imediat, să-l vedem împreună și să vedeți și voi în imaginile mele celebrul pod din Mostar. Iar e ca în Sarajevo, ca un bazar din Turcia, arată tot, și magazinele, și comportamentul, și ei. Nu zic ceva rău asta, o zic ca un simplu fapt. Obiectiv, din nou, mi-aduce aminte tare de Turcia. Malim! Și simbolul Bosniei, pentru că podul din Mostar este cea mai reprezentativă chestie arhitecturală pentru Bosnia și Herțegovina și într-adevăr e deosebit. E deosebit să-l văd de aproape, super fericit că după atâția ani, după ce am aflat de el și de când îmi doresc să ajung în capătul ăsta de Europa, am reușit și eu, și mai ales că într-o tură cu motocicleta. Și ăsta e podul cu vederea peste oraș în partea asta. Mi se pare interesant că e mult mai gol decât era azi la prânz. Mă așteptam acum pe seară să fie exagerat de plin, pentru că la prânz a fost foarte nasol și nici nu am avut chef să trecem de punctul ăsta de unde v-am arătat acum podul, tocmai de asta, că aici pe unde suntem noi, pe străduța asta, era full, adică nu aveai loc să arunci o scopitoare. Dar acum e mai chill și mai lejer. Bineînțeles, majoritar turiști, se vede, dar interesant că e mai gol la ora asta. După 14 ani de când am aflat de existența lui, 14 ani de când îmi doresc să ajung aici, acum depășesc doamnele astea și în sfârșit calc și eu pe podul din Mostar. Sper să nu mă împiedic. Aha, jest tak, bo mi jest navikli sve to, pa ono, razumijete, ali valja novi mošičarki. And I made it to the top. Încerc să cobor pe partea asta la altă fără să alunec și fără să mă împiedic de grilaj, chestiile astea care sunt puse tocmai ca să nu aluneci.
Și văd că avem și mai mult bazar pe partea asta la alta. Takže prostě dohromady asi. Aici Alnecoasă e piatra asta de pe jos. Ho! Aici e chermeză. Și ar merge un ghețat, ar merge o baclava, ar merge un ceai, ar merge un cadaif. Numai foame, numică, la prânz am mâncat tot. Am mâncat iar pleșcăviță. La fel de bună ca aia de seară. Poate un pic mai puțin bună totuși, că am avut mai puțină salată decât aseară și mai puțin cartofi. Deci partea asta altă de pod, practic opusă de unde suntem noi cazați și direcția din care venim, e tot un restaurant și o crâșmă și zonă turistică și acolo sus se poate merge, că noi de acolo venim și jos aici pe malul râului, pe albia râului. Deci numai restaurante și restauranțele, e foarte turistic și combinația asta de turistic cât de cât cu bun gust, dar noi cred că ajungem în curtele ăștia și n-ar trebui să ajungem în curtele ăștia. Hai să pun Google Maps-ul. Bun. Am găsit aici o scurtătură pe lângă chiloții puși la spălată, doamne, este ca să ajungem aici jos la viewpoint-ul spre pod, practic. Da, uite-l aici. Aici trebuie să ajungem. Și să vedem podul din unghiul celebru. Ta-da! Mostar Bridge. Văzut din unghiul ăsta de jos, aici jos, e așa ca o plajă mică de pietriș cu băncuțe și viewpoint ca să vezi podul, ca să zic așa, din unghiul cel mai perfect, adică de aici, de jos. Și ne-am așezat la un restaurant să ciugulim ceva, să bem o bere, pentru că, zic ciugulim, pentru că noi am mâncat prunzul la 3 și încă suntem sătui de la pleșcăvițile alea uriașe și am găsit un restaurant cu o vedere exact aici, în centru vechi. Stați așa să mă întorc. Suntem exact deasupra râului care trece pe sub podul din Mostar. Și hai să vedem ce ciugulim, de fapt, și de drept în seara asta, ca să nu fie nici prea mult, nici prea greu și să ne pice bine, practic. Deci, cina campionilor pe seara asta, o bere și chestia asta care se numește tufahije și cu siguranță nu zic bine, care e un măr poșat în sirop de zahăr, umplut cu alune de pădure și acoperit cu frișcă. Dacă vă imaginați așa ceva, nici eu n-am mai auzit de azi până azi de el, dar că e foarte popular în Bosnia și cer să iau o lingură cu de toate. Așa arată și... E un măr însiropat rece, nu-i cald, am crezut că o să fie cald, dar nu-i cald. Și bun. E un desert super răcorător, văd că. Ia să mai iau o lingură, dacă reușesc. Da. E foarte bun, țineți minte. Mamă, și umplutura are... Deci așa arată pe interior, cu umplutura aia de alune de pădure. Ceva ca un fel de piure de castane, dar e un piure de alune de pădure. Nu alune, pardon, de nuci, vorbesc prostii, piure de nuci. No, poftă bună să am. Vreau să zic că umplutura asta e exact umplutura de la bagel noștri cu nucă. Ce găsim în bagel noștri cu nucă e exact umplutura asta de ce am aici în farfurie, în mărul meu coșat. Și cam asta a fost pentru astăzi, dragilor, cam asta a fost aventura noastră până la Mostar. Ne-am terminat seara cum trebuie, exact cum deseri și o bere, exact ce-ți dorești de la viață. Dacă ați rămas până aici, știți povestea, cel mai tare mă ajută să-mi lăsați și o abonare dacă nu sunteți deja abonați. Dacă vreți să sprijiniți canalul, aveți jos un link de a deveni membri. Nu uitați să plesniți butoanele de like, de share către prietenii voștri și cam atâta. Ne vedem mâine din drumul nostru înspre Adriatic Highway, drumul D8 din Croația și suficient pentru zi, nu? Nu uitați, fiți buni cu voi, fiți buni unii cu alții și apă, paie și bătaie și asfalt uscat.